Cinci echipe formate din elevii liceilor și gimnaziilor orașului Orhei și-au demonstrat abilitățile intelectuale la concursul Ce, Cum, Când. Competiția a fost organizată de Centrul de Creație, Direcția Generală de Învățământ și Primăria Orașului. Participanții au fost menționați cu diplome și premii. Pentru prima dată, Centrul de Creație Orhei a organizat concursul intelectual Ce, Cum, Când, la care au participat echipele instituțiilor de învățământ din oraș. Elevii gimnaziilor Ion și Doina Aldea Teodorovici, Mihai Eminescu, liceele teoretice Ion Luca Caragiale, Alecu Ruso și Onisifor Ghibu și-au demonstrat cunoștințele și ingeniozitatea. Ideea a fost lansată de doamna Erhan Corina, conducător de cerc teatru dramatic și colegii dumneiei. Și iată, în curs de luna trecută, aproape două luni de zile, pregătim acest concurs cu preselecție, cu propuneri, cu colaborare cu copiii, cu instituțiile din oraș. La cele două probe ale concursului, participanții au demonstrat cunoștințe din istorie, geografie, limba română, matematică și fizică. După părerea noastră, acesta a fost un mod foarte original de organizare, adică unui concurs între școli, și ne-a plăcut foarte tare organizarea. După părerea noastră, să fie ceva de învățat pentru noi, adică ca să mergem mai departe în asemenea concursuri. A fost foarte interesant, captivant, chiar ne-am distrat cu bine, cu toată echipa, și din păcate nu am câștigat, dar sperăm că în concursurile următoare vom avea ocazie să participăm și desigur că vom câștiga mai mult. A fost greu de această dată? Da, a fost puțin greu, că nu am avut atât de mult timp să ne pregătim și de-aia nu am câștigat. Intrând în sală, ne-am străduit să călcăm cu piciorul drept, am avut mari emoții, ne-am depus toată străduința să arătăm tot ce putem și, în pofida acestui fapt că ne-am emoționat, am luat locul întâi, am câștigat. Juriul a fost format din directorul Centrului de Creație Adelina Grati, șefa Direcției Generale de Învățământ Eudochia Ștefârță și primarul orașului Orhei, Vitalie Colun. Ei afirmă că pe viitor vor susține mai mult organizarea concursurilor de acest gen. De fapt, un eveniment care ne bucură și este un eveniment prin care noi putem să motivăm copiii noștri ai orașului Orhei, putem să motivăm ca ei să fie profesori talentați, ca ei să fie academicieni. Acest fapt ne va da posibilitate să-i motivăm. Cum va motiva primăria orașului Orhei? Da, cum va motiva primăria orașului Orhei? Cel puțin va susține așa tipuri de concursuri, așa tipuri de jocuri și așa tipuri de competiții. Foarte bune, sunt binevenite, sunt interesante. E clar că nu fac raportul profesorilor, învățătorilor care îi pregătesc în acest domeniu și socotim că viitor copiii aceștia, adică vor fi deprinși să fie dezvoltați multe lateral. Participanții au fost menționați cu diplome și premii, iar la sfârșitul concursului elevii au fost serviți cu dulciuri. Pentru organizarea concursului din bugetul raional Orhei au fost alocați peste 7.000 de lei. Ecaterina Țurcan, Ion Apostol, de la Orhei, fiți la curent!